Salutare tuturor, eu mă numesc David, astăzi sunt alături de un prieten de-a meu pe nume Matei. Hello. Iar astăzi o să vă povestim cum am reușit să-mi iau eu virus și el cum a reușit să îi intre un hack în calculator. Deci eu până atunci sunt puțin ok, dar vă pot povesti. Bun, deci el s-a pus pe microfon, eu să vă povestesc cum am reușit să îmi iau și eu virus. Iar da, nu uitați și voi de un like, subscribe și un clopoțel ca să continuăm acest YouTube. Iar thank you very much. Pune-te mă mâncați așa pe mut. Pune-te pe mut. Bun. Bun. Am zis, Bun, deci fiți atenți aici. Deci hai să vă povestesc cum am reușit tot să-mi iau eu virus. Așa, virus vreau să zic. O să ne juc, o să... Scuzați, dar sunt răcit. Deci... Așa, deci fiți atenți aici, că vreau să vă povestesc totul cum s-a întâmplat. Deci eram eu frumos pe canalul acesta, așa ca să vă arăt imediat. Deci... Deci sunt pe Streamlabs, am pornit. Așa se numește aplicația, Streamlabs. Deci trebuie să... Așa, am intrat pe Google, 205 pe YouTube. Perfect. Stați așa, mă uitam la Skype informativ hack. Nu și eu. Așa. Am căutat asta de vreo câteva ori. Lasă-mă, Matei, să fac o leacă vlog eu, te rog eu frumos. Dar te mai pune, că cum nu fac nimica. Hai, nu mă pun. Deci, fiți atenți aici, ca să vă arăt ce canal aveam. Deci, stați așa. Canalul ăsta, cringe. Deci, acesta, uitați. Deci, ultima filmare a fost aceasta. Deci eu ziceam prima oară, salutare tuturor, eu mă numesc David, astăzi o să ne jucăm Minecraft, iar acum am găsit niște butoane ciudate, bla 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 bla. Eu nu prea mai țin ce am zis atunci, da. Din cauza acestui joc, da. O să vă povestesc eu mai pe scurt cum s-a întâmplat. Deci mai acuș pe acolo. Deci, hai să vă povestesc eu totul. Deci, când am dat eu... Deci, nu vă povestesc acum, dar la final vă povestesc cum... din cauza de la Minecraft. Deci, fiți atenți aici. Că o să intrăm pe un joculeț, adică acesta, BMX World. Bun, deci pe acest joc o să vă povestesc eu prima oară ce am făcut eu la joc. Deci am găsit un buton destul de ciudat și am zis eu așa de frumos, și să fac, am să fac un vlog așa foarte, foarte mișto, gen de ăsta. Și am zis, da,
Da. Și... Bun. Deci, când am zis să dau eu mare, sper să nu mi-a venit. Și după ce am dat mare, aceea a fost ultima filmare. Nu prea vreau să vă iau, nu prea vreau să vă iau pentru că virus, nu hack! N-am obișnuit cu și după ce am închis eu filmarea, nu mai mi-au apărut aplicațiile de joc. Din aplicațiile care le aveam eu, după ce am mai avut eu toate am mai avut și video, dar din cauza că da am dat eu de acolo și trebuia să stau bravo lui. Deci să te înțelegi că eu când Remember what you said to me. Feel like this am luat ain't real. Making an enemy. așa se That's no de big deal. 9 2000 din anul 13 For so long. We get colder as time goes on. după ce am încheiat eu You're gonna jocul, get to me. nu mai mi-apăreau aplicațiile și am zis, bă, închid laptopul, poate am făcut eu ceva prostie. 1 + 1 makes you. Am zis, Been waiting for it to go wrong. So I can break iau out nici to eu somewhere I belong. și ghiți ce? Când am dat eu să deschid laptopul, mi-apărea acolo mi-apărea acolo că automatic repar. Ce repara, vedea să se repare. Din cauza virusului acela care l-am avut eu în capul fost. Ultima oară am văzut și eu voi o oaie cu ochii care se uita spre mine, de repede și tot și pe You're lurking in the shadows, loading up your yes, bля. Nu mai stau cu jocul ăsta, să mor de mai stau cu jocul ăsta. Jur că mai stau cu aia. Bă, dar jur că m-a speriat. M-a tresărit. Am mai zis cum e că l-am apucat să mă da și... Bă, n-are... Nu mai știu, hai! Ce fac acolo? Scuzați că în jur, da? Scuzați. Și să... Așa că, Matei, să le povestești cum ai reușit să te Deci, vreau pe care mă jucam Roblox. Da, jucam Roblox. Când ceva intră un hacker pe ăla și mi se închide singur căul și Apropo, cine nu știe ce înseamnă tucă, înseamnă ticul. Asta e partea a doua. vreau să intru să deschid iar calculatorul pentru că înainte calculatorul meu avea se închide singur și l-am deschis, dar după ce am deschis, pentru că nu știu ce virus. Când mă deschide tot jocul cu parola atât mi-apar aplicațiile gen nici alea de jos, dar nici alea de sus. Și văd doar Roblox-ul la message, acolo ceva, nu mai știu, de la mesaje, de la chestia asta, zice, de la sistem.
dată de porcărie de pe Google. De pe Google nu știu dacă chiar sigur mai bine de pe telefon, este cel mai sigur. Nu contează că trebuie să plătiți bani, doar cine aveți, puteți să plătiți cât vreți, leineuți. Nu știu, stai cu bănuți și da. Stați înțelegi că după ce am zis să deschid eu laptopul meu unul vechi, cred că avea Windows 9 pe acolo, Windows 9 avea. Mă jucam în continuu Roblox. Eu mă jucam doar Roblox, îmi vedeam de treaba mea, nu știam să instalez jocuri, acum știu. Dar da, din cauza unchiului meu, Bogdan, îl cheamă, nu prea vreau să dau prea mult nume pentru că, da, Bogdan. Cine nu știe și pe el, mă cheamă Bogdan, dar mai mult dat. Aveți, înainte avea și voi acolo scris David Bogdan. Bun. După ce am dat deschis calculator, mi apărea calculator, gen laptopul mă refer. Gen, când am dat deschis de laptopul, ghiciți ce? Îmi apărea acolo ceva error. Nu știu ce, nu mergea nimic. Mi apărea acolo, trebuia să scanăm niște numere, dar gata, văd că am zis să-l deschid nou. Când îl deschid, din nou aceeași chestie. Deci nu puteam să-l deschid, deci trebuia să scriu acolo niște coduri, trebuia să-l aduc la reparat, dar din păcate nu l-am mai adus. Și nici nu știu unde îi mâncați-aș, că aștept de câțiva ani să-l ducă. Mi-au promis din 2023 că îl duce, dar nu mai adus. De Crăciun de sunt și nu mai adus. Mi-a promis o dată, nu mi-l mai adus. Mi-a promis, nu mi-l mai adus. Nu mi-l mai adus. Bă, nimic. Până actuază cu povestea despre școală. Bine, deci te duci prin pauză, ok? Te duci la baie. Ai zice că ai o doamnă serviciu, ok? Firma vin cu doamne serviciu. Deci nici că dați poza, ne zice, ești proastă. Ce am făcut, vin? De acolo, ce am făcut? Frate. Noi ieșim de clasă. Da. Și Ieșim la... stați așa, stai așa, Matei, că noi nu dăm aici cu bărginți pe doamna de serviciu, că ea ne mai așa părea ne trimiteam în clasă doar ca să fac minge, de aia, ca să nu ne cer doamna pe noi, deci eu de ca să ne ia pe doamna de serviciu. Da, deci eu zis atunci pe Păi nu dăm pule la doamna de serviciu, gen ieșim și noi pauză și gen nu ne prima pauză și ne zice ești de clasă. ei, ieși pe clasă. Dar pe clasă nu ne zice ieși pe clasă, poate altul de două ieși pe clasă. Da. Era de fapt cu bine. Dar nu am văzut multe detalii și nu. Deci, dacă vreți, o să povestiți despre prietenia noastră cu Dan. Bun, deci prietenia mea a început cu Matei. Eram la grădiniță, mama mea cu mama lui prietenul meu Matei. Erau foarte bune prieteni înainte. Și eu cu Matei ne-am decis să fie. Vorbeam în limba noastră. V-am dat un exemplu. Știu că vi se pare amuzant, dar gen, v-am dat gen aici un exemplu. Cum vorbeam, nu vorbeam chiar așa, vorbeam. Într-un fel cam așa vorbeam, nu? Când am zis eu. Era din 2018, îți dai seama. De când am cunoscut la grădiniță, am fost la școală. Aici cam cine se pare. Deci la școală noi nu ne-am mai cunoscut, nici nu știam cum ne cheamă. Matei atunci nici nu mă băga de seamă când am plecat odată Matei. Eu nu prea mă băgam de seamă, pentru că el nu băga atunci. Și nici nu-mi dăm seama despre prietenia mea. Eu pe tine cunoșteam foarte bine, gen, era foarte bun prietenul ăsta. Dar Matei atunci când Matei nu-l cunoșteam. Înainte, Matei nu-l cunoșteam, că n-am cunoscut pe Cosmin. Ai Cosmin, ai cunoscut locurile
la școală. Ba nu l-am cunoscut la școală, l-am cunoscut în 2018 pe acolo, la Pecărin, dar nu cred că până în 2018. Cosmin nu are copil. Cosmin, cu tine te-am văzut doar la școală. Noi vorbeam doar la școală, atât. Noi nu prea... Dacă vorbeam la școală, pe mine nu avea de și veneam câte un lucru de dată. Nu singur, vine mama. Dar acum de singur, vă dați seama. Și după, cred că, câteva mișoare, nu știu, stai până aducem aminte de noi. Și după, afla câteva, i-a zis că doar bani avea câțiva ani, i-a zis că e după de undeva. Și m-a zis la fel. Și tu ai zis, da, ai zis așa. Eu ce așa. Și după, am început iar să vorbim. Apropo, la grădiniță am mai avut un prieten, tot Matei, dar nu știu ce avea cu mine, frate, deci mai aveam probleme cu el. Nici îmi arăta numai dislike, nu exista nimic, nu mă băga în seamă. Deci că eram un porcilar pentru ei. Și eu l-am mai cunoscut pe Cosmin, dar pe Cosmin nu a fost cu un prieten. Dar pentru că al doilea prieten a fost prieten Fabricio și al treilea a fost Cosmin, pentru că Cosmin l-am cunoscut mai greu. Aici eu știu. Așa că, fraților, o să vă vreau să vă povestesc cum am reușit să îmi iei contul de Roblox. Așa că dați și voi acolo un buton de like, de subscribe, ce vreți voi. Așa că, pa! Adică vă dați frații mei! What the? Piu, piu, piu! O să cred că e putem.